Petrecerea Revelionului în stradă, cu focuri de artificii sau în city break în vreun oraș din străinătate era ceva de neconceput în timpul regimului comunist. Înainte de 1989, românii petreceau noaptea dintre ani acasă împreună cu familia, cu vecinii sau prietenii. Cei mai înstăriți puteau să își petreacă Revelionul la un restaurant sau într-o stațiune de la munte, dar aceștia erau foarte puțini. Luna decembrie nu avea nimic din strălucirea sărbătorilor de astăzi. Sărbătorile de iarnă în România lui Nicolae Ceaușescu erau cumpătate, iar revelioanele românilor se desfășurau simplu, o petrecere în sufragerie, urmărirea singurului post de televiziune. Televiziunea română care își începea programul special de Revelion cu clasicul discurs de sfârșit de an al lui Nicolae Ceaușescu, urmat de Hora Unirii după ce ceasul bătea prima oră a noului an. Apoi televiziunea publică difuza în mod excepțional aproape toată noaptea skeciurile marilor actori români, nelipsiții Stella Popescu, Alexandru Arșinel, Nae Lăzărescu și Vasile Muraru, Puiu Călinescu, Horațiu Mălele. Programul abunda de șlagărele vedetelor de muzică ușoară și populară și, la finalul programului, nelipsita Periniță la ora 5 dimineața, când se termina și programul de Revelion. Pentru mulți, Revelionul însemna savurarea programului TV, pentru că în restul anului, televiziunea emitea doar câteva ore pe zi. Sezonul de sărbătoare începea după intrarea în vacanța de iarnă a elevilor, după 22 decembrie, dar startul sărbătorilor se dădea pe 27 decembrie, când era și indicat de la partid să se înceapă ornarea bradului. Apogeul sărbătorilor de iarnă îl constituia Revelionul, deoarece în vremurile comuniste nu se sărbătorea Crăciunul. Cel puțin nu oficial, oamenii de rând păstrând totuși datinile românești, chiar dacă erau în afara legii. Desigur, nici Moș Crăciun nu venea să aducă daruri copiilor, pentru că în anii 50, comuniștii au decis să-l înlocuiască pe Moș Crăciun cu Moș Gerilă, pentru a șterge din conștiința poporului român sărbătoarea creștină. Sărbătorile de Crăciun erau de fapt denumite sărbători de iarnă, iar bradul de Crăciun era cunoscut drept pom de iarnă. Nu doar denumirile erau schimbate, ci și textele colindelor tradiționale. Acestea au fost adaptate pentru a fi agreate de Partidul Comunist, iar plugușorul avea versuri precum: pentru zile minunate, de partid asigurate, anul care s-a încheiat, a fost mândru și bogat, am înălțat un imn ales, pentru al 12-lea congres. Aici se adăuga câte un an în plus, în funcție de numărul congresului. Pregătirile pentru Revelion se făceau doar cu 2-3 zile înainte, fără prea multă agitație în magazine, pentru că oricum galantarele erau goale. Românii încropeau masa de Revelion din ce reușeau să procure pe sub mână. Bananele verzi erau învelite în ziare pentru a fi coapte, portocalele se găseau doar în pragul sărbătorilor de iarnă, iar porcii tăiați pe ascuns, de cei care aveau rude la țară, erau aduși tot pe ascuns în portbagajele dacilor, la oraș. În ciuda tuturor neajunsurilor, românii reușeau totuși să aibă mese îmbelșugate de Revelion. Nu lipseau tradiționalele sarmale sau salata de bef, friptura de porc, murăturile, ouăle umplute cu pateu, cozonacii și prăjiturile de casă. Băutura consta în vin și țuică de casă, făcute tot pe ascuns în satele din România. Așteptăm să ne povestiți amintirile dumneavoastră din perioada sărbătorilor din acele vremuri și vă dorim ca anul care vine să fie mai bun, să ne găsească cu gânduri bune. La mulți ani și un an nou fericit! Dragii noștri, vă rugăm să ne susțineți în încercarea de a vă aduce subiecte noi și interesante. Abonați-vă la canalul Români pentru Români și nu uitați să apăsați și pe clopoțel pentru a primi notificări când vă aducem materiale noi. Vă mulțumim din suflet!